Astăzi vă fac un tur rapid prin showroom-ul Multifoc, locul unde găsiți tot ce vă trebuie pentru viitorul vostru șaminiu și nu doar atât. Începem cu o gamă largă de focare, începând de la cele mai accesibile din fontă, cu una sau cu două fețe din sticlă, până la cele premium italiene fabricate din oțel, cu interior din șamotă și un design atrăgător, inclusiv cu două laturi de sticlă sau chiar trei. Mai nou, avem și termoșaminei de la Tatano, unul dintre cei mai puternici producători de sisteme de încălzire pe bază de combustibili solizi. Acestea au un randament de 90% și capacitate de încălzi spații de peste 250 de metri pătrați. În continuare vă prezint gama de sobe, unde avem astfel de modele în stil rustic din fontă sau astfel de modele în stil modern din oțel cu șamotă la interior. Sunt o alegere excelentă pentru cabane și terase sau pentru cei ce nu dispun de mult spațiu. Tot aici găsiți și toate accesoriile pentru instalarea șamineilor, plăci termoizolante, coșuri de fum din oțel sau inox, o varietate mare de grile, soluții pentru curățarea sticlei, pastile pentru aprinderea focului și multe altele. Și dacă aveți în plan să construiți o sobă tradițională, avem astfel de uși în mai multe dimensiuni, de la 60 x 50 cm până la 75 x 65 cm. Vă așteptăm cu drag în showroom-ul nostru de pe strada Lunca Bâcului 26/1 ca să alegeți șaminiul perfect pentru dumneavoastră.